Suntem aici cu Andrei, da? Care își face băiță. Și noi am făcut bărcuțe! Și le punem pe apă. Aceasta este barca lui. Dacă voi credeți că e barcă... Lasă-mă! Dacă ea apare ca barcă, să știți că chiar e barcă. Andrei, ai ceva să ne spui? Asta e veche. Care? Asta. S-a învechit? Da. Cum rezistă bărcile? S-au scufundat? Nu? Încă nu, nu? Ia uitați-vă. Încă se face... Încă plutesc, nu? Încă plutesc pe apă. Atunci când se vor scufunda, înseamnă că ce s-a întâmplat cu ele? S-au umplut de apă. Și când mai... Uite, altă barcă. Uitați aici barca lui. Lasă-mă! Asta e barca lui, făcută de el. Asta merge, că asta e plututul. Dar poți să ne spui și nouă cauza spălării tale. Ia pe ale. Ce face ăla acolo? Bai. Aceasta e sora lui, mirobolantă. Ce faceți, mă, aici? Ce faci, bă? Nu vreau poză! Bă, ce vrei? Hai, nu mai mă filma pe mine. Vrenică, ia uitați-o, îmbrăcată de casă. S-a consumat. Bine, pe data viitoare, vă pup, spune-le ceva. Închide! Dați like, subscribe. Dă-mi o coace. Stai așa. Vezi să nu scapi n-am. O coace.